Dragi români de pretutindeni, vă salutăm cu mult drag, împreună cu Academia Națiunii Române. Azi se împlinesc 79 de ani de la primul val al deportărilor organizate de regimul criminal comunist împotriva românilor din Basarabia și Bucovina de Nord. În noaptea de 12 spre 13 iunie 1941, NKVD-ul sovietic a organizat operațiunea de deportare a circa 30.000 de români din Basarabia și Bucovina de Nord. Mulți basarabeni au ajuns să muncească în minile din munții Ural, unde mai mult de 80% dintre ei au perit. Anume din acest motiv, noi nu trebuie să dăm uitării aceste nedreptăți istorice, aceste mari tragedii, acest calvar prin care au trecut mulți înaintași de ai noștri. Iată că m-am gândit să vin în clipele care urmează cu un cântec apropiat ca tematică. Cântă cucu în Bucovina. Audiție plăcută! Victor Șobanu, salut! De răsună Bucovina, cântă cucul, bată-l vina, de răsună Bucovina. Cântă cucul într-un brăduț, de răsună-n Cernăuți, măi, măi. Cântă cucul Cernăuți, de răsună-n Rădăuți, măi, măi. Salut Ion Tataru, Nicolae Bulmaga, Maria Oprea. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Toți feciorii stau la masă, nici nu beau, nici nu mănâncă, stau toți supărați și cântă. Cântă toți de supărare, ca ordin de plecare, mai măi. Bucovina, draga mea, nu știu de te-o mai vedea, măi, măi. Dan Vană, salut! Plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori? Bucovina, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori? Au fost duși în altă țară, dar se întorc la primăvară, măi, măi. Și înapoi când vor veni, tot pe tine te-or iubi, măi, măi. Galina prin Balaș Rusu, Tatiana Ioan Tutuianu, salut! Într-o grădină, după noastră Bucovina,
dragului, în codrii cosminului, măi. Cântă cu dor mult, Bucovina te-am pierdut, măi, măi. Cântă cu în zori pe rouă, Bucovina-i ruptă în două, măi, măi. Asta rară, nu lăsa straja să piară. Munților cu creasta rară, nu lăsa straja să piară. Că de piere straja voastră, va pieri și țara noastră, măi, măi. Că de piere straja voastră, va pieri și țara noastră, măi, măi. Mulțumesc pentru audiție. Mihuț Teodor, Constantin Lavric, Angela Mocanu, Sofia Postu, vă salut cu drag. Tatiana Ioana Tutuianu. Pentru mama mea, Antonina Ciobanu, din Cupcui, Valeriu, vă rog mult o dedicație muzicală la cea de-a 88-a ei aniversare. Mulțumesc! Deci va fi, a treia piesă muzicală va fi mamei Antonina Ciobanu, dedicația, să ajungem la a treia piesă. Vreau să mă refer cu această ocazie la un înaintaș de-al nostru, Petru Bobernaga, frate cu bunicul meu, Grigore, bunic pe linia maternă. El s-a născut la Leova, aproximativ în anul 1890 și era un copil cu un grad înalt de inteligență. A absolvit școala din localitate cu 2 ani înainte de termen. Și la sfârșitul primului deceniu al secolului 20 era deja student la Universitatea din Petrograd. Petru Bobernaga a absolvit acea universitate cu un an mai devreme ca colegii lui și a fost repartizat la o universitate din actualul teritoriu al Ucrainei, în calitate de lector universitar. Petru a avut realizări frumoase în pedagogie, având și aptitudini manageriale de excepție. În anii 30 a fost ales rector al acestei universități, dar în perioada represiunilor staliniste a fost arestat din simplu motiv că provenea din Basarabia, având mama lui din dreapta Prutului, care locuia împreună cu soțul, dar și cu frații și surorile sale pe teritoriul Basarabiei. Basarabia pe atunci era în componența patriei mame, România. Deci a devenit în mod automat dușman al poporului sovietic. Unchiul mamei mele a trecut prin chinuri groaznice până în anul 1941, când a fost eliberat din închisoare de către armata română ajunsă în Ucraina împreună cu frontul. Petru Bobernaga a plecat în grabă la Chișinău și la Leova, unde s-a revăzut și a revăzut frații și surorile, căci părinții nu mai erau în viață. După care s-a stabilit la București, unde a fost angajat în calitate de profesor universitar la cea mai mare instituție de învățământ superior din Regat, crezând că este în siguranță și departe de pericolul caghebist. Dar iluziile nu au durat mult timp. În 1944, caghebiștii au ajuns peste Prut, au ocupat România și l-au identificat până la urmă pe dușmanul poporului, între ghilimele, care, de fapt, se ținea în afara politicii. A fost arestat și întemnițat, apoi trimis la canalul Dunărea, Marea Neagră, unde a fost exterminat ca și alte mii și mii de anticomuniști români. Ăsta e adevărul despre ciuma roșie, dragi români, ciumă de care nici azi nu poate scapa omenirea. În clipile care vor urma, vreau să o propun spre audiție un cântec
pe care l-am compus în anul 2015 și care a răsunat în Piața Mare a Adunării Naționale din Chișinău la o amplă manifestație unionistă și antioligarhică în data de 16 mai 2015. Vă doresc audiție plăcută și vă îndemn să vă gândiți cu multă responsabilitate la felul în care veți vota și cu care veți vota la alegeri. Orologiul bate, e pericol mare, sabia vrăjmașă ne atacă iar. Putem să credem și la fiară, lovește fiara în pământ. Unde ne duceți? De ce vinde țara? Nu mai vrem trădare pe acest pământ. Doamne, dă un trăsnet și lovește fiara, că ea suflet n-are, ne bagă în mormânt. Putem să credem că sunteți în stare să scuipați și în apa care o bem noi toți, dar noi nu o să pierdem nici lumina în zare, dar să clară voi uceate de hoți. Unde ne duceți? De ce vinde țara? Nu mai vrem trădare pe acest pământ. Doamne, dă un trăsnet și lovește fiara, că ea suflet n-are, ne bagă în mormânt. Zinovia Marchitan, te salut cu mult drag. Domnul Constantin Tampiza, Marius Scocioran, Svetlana Hintea. Unde ne duceți? De ce vinde țara? Nu mai vrem trădare pe acest pământ. Doamne, dă un trăsnet și lovește fiara, că ea suflet n-are, ne bagă în mormânt. Nu mai vrem să mergem cu fruntea frecată, voi să ne spuneți și noi să le ascultăm. Mergem să învingem hidra adevărată, chiar remede vă faceți, noi nu vă mai votăm. Unde ne duceți? De ce vinde țara? Nu mai vrem trădare pe acest pământ. Doamne, dă un trăsnet și lovește fiara, că ea suflet n-are, ne bagă în mormânt. Unde ne duceți? De ce vinde țara? Nu mai vrem trădare pe acest pământ. Doamne, dă un trăsnet și lovește fiara, că ea suflet n-are, ne bagă în mormânt, ne bagă în mormânt. Acum vreau să mă refer la un alt cântec compus de mine, de data asta pe versurile unei poete renumite, Renata Verejanu, care a scris o poezie frumoasă. Poezia se numea Colin de la mamă. Răsfoind aceste versuri superbe, mi-a venit în cap o melodie, un tango, care până la urmă s-a transformat în tangoul anotimpurilor. Acest cântec are și acum priză la spectatori, după ce, pe parcursul celor aproape 5 ani de la apariție, a obținut mai multe trofee la concursuri de profil, a răsunat la multiple evenimente culturale în stânga și în dreapta Prutului, la emisiuni televizate, la concerte, inclusiv la un gala-concert din Palatul Național, în timpul căruia am dansat refrenul în centrul sălii arhipline cu singura pretoriță femeie din Chișinău prezentă acolo. Aduc pe această cale sincere mulțumiri pentru colaborare poetei dintre milenii, Renata Verejanu. Și, deci, cum am promis consătencei mele, pentru Antonina Ciobanu din Cupcui, este
acest cântec în mod special, fiindcă împlinește 88 de ani, o vârstă onorabilă. Îi doresc multă sănătate și multe realizări frumoase, să se bucure de viață, câți ani mai are de la Dumnezeu și de familie, de urmașii ei și de cei din jur. Cu mult respect, doamna Antonina Ciobanu, din Cucui. Tangoul anotimpurilor, un tangou despre mamă. Ninge cu lumină caldă, o zăpadă dulce albă și sărutul ei cu minte nu trădează și minte. Ninge cu lumină caldă, o zăpadă dulce albă și sărutul ei cu minte nu trădează și minte. Ninge iar pe ochii tăi, ce frumos ninge iubirea, un decembrie senin fulguiește liniuirea. Dansați Antonina Ciobanu, Larisa Negară, salut! Ninge iar șoapta mamei peste casă, ninge dorul ei amar, o neînsoare prea frumoasă. Ninge, Doamne, ninge iar șoapta mamei peste casă, ninge dorul ei amar, o neînsoare prea frumoasă. Ninge dulcele ei glas, peste veacuri a rămas, un colin pentru nepoți, de la mama pentru toți. Tatiana Ioan Tuțuianu, mulțumesc foarte mult pentru mesaj. Victor Ciobanu, mulțumesc! Vă îndemn să dansați cu toții în ritmul acestui tangou. Ninge în suflet o speranță și ne bucură, ne înalță. Ninge, Doamne, ninge-ne cu iubirea Tine. Mulțumesc tuturor și în special Tatiana Ioan Tuțuianu, al treilea mesaj. Mulțumesc foarte mult. Aș vrea să, înainte de încheiere, să vă mai transmit un cântec care a plăcut la prima ediție a Life-ului, cu aproape o lună în urmă. Încerc să-l găsesc. Este vorba de cântecul Am venit cu voie bună. Ca să o ținem tot așa, deci vă propun să ascultați acest cântec arhicunoscut. Zenaida Galben Panciuc, mulțumesc, colegă! Să petrecem împreună, hai, bună seara! Am venit cu voie bună, hai, bună seara! Să petrecem împreună, hai, bună seara! Vom petrece, vom cânta, hai, bună seara! Inima ne-o
gura, hai bună seara, hop și așa și iar așa, măi. Am venit aici la voi, hai bună seara, să petrecem amândoi, hai bună seara. Am venit aici la voi, hai bună seara, să vă petreceți cu noi, hai bună seara. Am venit cu voie bună, hai bună seara, să petrecem împreună, hai bună seara. Hop și așa și iar așa, măi. Hai da oameni buni jucați, hai bună seara, și paharele închinați, hai bună seara. Hai da oameni buni jucați, hai bună seara, și paharele închinați, hai bună seara. Astă seara e seară mare, hai bună seara, cu vin bun și lautare, hai bună seara. Astă seară e seară mare, hai bună seara, cu vin bun și lăutare, hai bună seara. Dragul meu, unde-am venit, hai bună seara, și cu cine m-am întâlnit, hai bună seara. Dragul meu, unde-am venit, hai bună seara, și cu cine m-am întâlnit, hai bună seara. Aici-s oameni buni, hai bună seara, nu voi duce până luni, hai bună seara. Că aici-s oameni buni, hai bună seara, nu voi duce până luni, hai bună seara. Mulțumesc, dragă colegă Zinaida Galben-Panciuc, foarte frumos, da, posibil, dar doar împreună cu colegii și cu oamenii buni, cu românii adevărați care mă ascultă. În încheierea primului live din această vară, din acest iunie de cuptor, vreau să vă plouă mereu deasupra voastră cu picături de fericire. Visul vostru să devină un zbor de împlinire. Povara vieții să vă fie car cu sănătate. Sufletul să vă fie scăldat cu stropi de bunătate, să aveți oricând în drum un soare zâmbitor, să aveți alături chipuri dragi și un înger păzitor. La revedere, dragii mei! O seară plăcută vă doresc!